Lăudați să fie Domnul. Am început cu întârziere de aproape 30-40 de minute. Sper și cred din toată inima că vom recupera. Mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. Oameni buni, după cum știți și după cum vedeți acest tablou minunat, astăzi avem un botez nou testamental în Biserica Rugul Aprins din Oldham și zic, slăvit să fie numele Lui Dumnezeu pentru lucrul acesta. După cum vedeți, avem candidații, 7 candidați. Aș vrea să-i prezint pe fiecare în parte și fiecare să spunem Dumnezeu să-i binecuvânteze. Pentru mine este o bucurie astăzi în familia mea, cum aș putea să zic, sunt chiar 3 fete și nepoată mea. Începem cu prima, eu o rog să o facă semnul cu mâna, fata mea, Marta Polmandâr, Dumnezeu să o binecuvânteze. Apoi, nora mea, Cristina Moldoveanu, Dumnezeu să o binecuvânteze. Avem pe Rahela Spiridon, nepoată mea, Dumnezeu să o binecuvânteze. Apoi avem pe Ana Maria Dumitru, Dumnezeu să o binecuvânteze. Avem pe Adriana Ciucă, Domnul să o binecuvânteze. Fă un semn cu mâna, Domnul să te binecuvânteze. Apoi avem pe Abel Cârnici, băiatul nostru, care cântă în cor, Domnul să-l binecuvânteze. Apoi avem pe Daniel Bahica, Domnul să-l binecuvânteze. Și spunem cu toți, lăudați să fie numele Lui. Amin. Haideți să cântăm Domnului o cântare. Apoi vrem să ne mai rugăm Domnului și îl chem pe fratele Marius să ne îndemne la un îndemn de rugăciune și mă rog ca Dumnezeu să-l binecuvânteze. Amin. Andelescu Anau. Andelescu. Aleluia, glorie ție, Domnule. Andelescu Anau. O David Miruția.
Let's go.